mult, ouăle? Un sfert de ceas vechi. Și soluția parcă 10 minute. Nu? Fiecare soluție o fost fiartă. Cât o fiert soluție? Soluția, zic, cât o fiert înainte să punem ouăle? Nu mă țăram o părintă. Trebuie mai băgată în apă chiar. Și acum iasă ouăle galbene. Cam 2-3 minute să stea în vopsea ouăle, nu? Ce scrie acolo? Deci conținutul la un plic se toarnă 700 de ml de apă clocotită, se adaugă 5 linguri de oțet de 9 grade și se amestecă bine. În soluția de vopsea se pun atâtea ouă cât să fie acoperite complet de lichid și se lasă timp de 3-5 minute. Se usucă pe un prosop de hârtie, ouăle vor căpăta strălucire dacă se ung cu ulei sau grăsime. La noi se ung cu slănină. Bine, înțeleg. Ouăle roșii sunt gata, acum așteptăm pe cele galbene. Urie ce va face? Au ieșit bine. Și acum ouăle vin date cu slănină. Pentru a căpăta să fie mai strălucite, nu? Da. De asta Uitați ce bine a ieșit oul cel galben. e pe internet. Ai și tu treabă.